Noroc. Am vrut să mă conving că a început transmisiunea și pe Facebook și pe YouTube ca să nu mă ocup după aceea de asta. De la bun început să stabilim parametrii. Am promis mai ieri că o să revin, o să intervin în direct și o să citesc comentarii și tot așa am promis patronilor și patroanelor care mă susțin că îi voi pomeni sau le voi pomeni, chiar dacă sunt mai mult patroni, persoane de gen masculin, o să-i pomenesc ca să îi și să le încurajez să mă mai susțină, să mă mai sponsorizeze și să mă mai ajute. Să-i încurajez pe cei care comentează și pe cele, ultima vreme observ mai multe femei că intervin și mă bucur că m-a descoperit publicul feminin. Până acum eram descurajat că vreo 80% dintre spectatorii mei erau bărbați și doar 20 sau chiar mai puțin procente erau femei. Acum văd că numărul femeilor crește, mă bucur că au observat îngrijorarea mea și grija mea pentru egalitatea de gen și pentru drepturile femeilor. Dacă o să vreți să participați și voi în discuție, în dialog, în polemică cu mine, folosiți, iată, Messenger-ul Oleg Bregă, scrieți mesaj privat și eu vă apelez cu audio sau cu video, mă puteți suna pe Skype, iată, mă numesc curaj.net sau Oleg Bregă, sau pe Viber cu acest număr. Cineva deja a intrat cu mine în... A intrat și a plecat. A intrat cu mine în acest sistem Jitsi, pe care vi-l pun la dispoziție celora care nu știți să folosiți Viber, Skype, WhatsApp sau nu reușiți să-l folosiți. Aici pe Jitsi, cu adresa asta de jos, sub transmisiunea mea live, și pe YouTube și pe Facebook, puteți intra anonim, puteți să folosiți camera sau doar microfonul și eventual, dacă o să mă convingeți, o să vă bag și pe voi în direct. Băiatule! Am înțeles, da. Pe așa ceva merita să intre, da. Bravo. Dar de ce nu mi-l arată? Ah, că el intră și iese? Bun. Dacă o să mai fie din ăștia, eu pot să-l pur și simplu blochez, am înțeles. Eu am setat acolo ca toți care intră imediat să fie muți. Dar el reușește, more. Everyone starts muted. Dar el intră, șmecherul. Intră șmecherul și face zgomot. Asta e pagina mea de Patreon. Sunt Brega, patreon.com/brega. Adresa asta o găsiți oricând în clipurile mele. După cum vedeți, am în momentul de față 12 patroni și patroane care mă ajută cu $36 pe lună. La fiecare început de lună sunt taxați acești oameni care mă ajută și banii sunt virați în cont sau pot să fie virați în cont dacă accept donația de la ei. Iată, m-a pus în gardă Iensu, care a intrat și a răcnit. E posibil să se întâmple provocări ca pe timpul când era Google Hangouts. Dacă vă amintiți, am avut o astfel de provocare. Și de ce mă gândesc ce să fac? Deocamdată îl închid pe ăsta cât eu vorbesc și vă citesc. O să vă citesc acum și comentarii de aici, de pe canalul meu. Dar întâi am vrut doar să îi pomenesc și să le pomenesc pe patroane. Fără ca să vii arăt, pentru că parcă țin la discreție, la anonimatul oamenilor, nu am acordul lor să le dau numele integral.
Relationship Manager. Așadar, în clipa asta mă ajută Adrian, Alexandru, Anatol, Andrei, AS Family, și a precizat cineva din această AS Family că e o femeie care mă ajută și mulțumesc, Radion, Bogdan, Cristian, Daniel, Teodor, Valeriu și Viorel. Ia uite, se pare că nu se repetă niciun nume. Ce frumos! 12 patroni am. Le mulțumesc tuturor și fiecăruia pentru că mă susțin, că au încredere în ceea ce spun și că sponsorizează acest fel de activism al meu. Și acum să trecem la cei și cele care mă comentează. Observam altă dată că prea puțin dintre cei care îmi comentează sunt și abonați la pagina mea. Vă rog, oameni buni, îndrăzniți să vă abonați, pentru că astfel o să aflați de fiecare dată, iată așa, o să vă apară în feed că Brega e online. Sau puteți să vă abonați chiar și la canalul al doilea, alternativa al meu, Brega 2. După cum vedeți și aici am aproape 12.000 de abonați, pe pagina de bază am, pe canalul de bază aici am 66, aproape 66.000 de abonați. Cum te abonezi? Da. Când deschizi un video, aici ai butonul abonează-te și aici ai butonul de clopoțel dacă vrei să te abonezi și chiar să primești notificare când Brega sau Brega 2 publică vreun clip nou. Mă bucur evident și comentariile voastre, dar e minunat când sunteți abonați și eventual dacă îndrăzniți să folosiți instrumente de transmis mai departe pe rețele sociale clipul pe care l-ai văzut și ți-a plăcut. Pe Twitter, pe Facebook, contacte, sunt aici o grămadă, pe odnoclasnic puteți să le trimiteți, Pinterest, High Five, nu știu cine le mai folosește. Deci folosiți aceste instrumente de trimitere ca să afle lumea că urmăriți canalul lui Brega și că v-a plăcut vreun video anume, sau canalele lui Brega, pentru că vă spuneam și pe Brega 2 public uneori clipuri, mai ales interviuri de dialoguri. Acum o să citesc din comentarii să văd dacă se văd bine pe pagină. Nu se vede integral, deci o să panoramiez puțin ca să le vedeți oamenilor și chipul în felul ăsta. Sau pot să fac asta mai mică, poza mea, că nu sunt neapărat arătos. Adrian Sândulescu ne laudă probabil pe amândoi cu Haregeană, pentru că e un interviu cu activistul civic din Prahova. Și ambii manifestăm calm când suntem în altercație, în intrigi cu poliția. Iată un domn de aici, din Domnești, de pe lângă București, aici aproape de sectorul 6, mi-a semnalat azi o problemă a lui cu poliția și mi s-a confesat înainte de a-mi da interviu că a învățat de la mine că are voie să filmeze poliția, mai ales când e în uniformă și mai ales când e în spațiu public. Petru Ursu comentează că polițiștii sunt de căcat. Sunt polițiști de tot felul. Probabil în acel clip omului nu i-a plăcut comportamentul poliției. Ionel Gogan, sper că nu e un minor de 13 ani care se dă mare în tare. Mare și tare, mare în parcare, dar omul zice că mi-ar da doi pumni în cap și ar arunca telefonul în Dâmbovița. Îmi pare rău pentru telefon, cu doi pumni în cap s-a obișnuit că am mai luat și știu cum să mă lămurez după aceea. Poliție, parchet, plângere, chemare în judecată și tot așa, dar pentru telefon în Dâmbovița îmi pare foarte rău. De ce să arunci bunătate de aparat
care îmi servește, iată, de un an jumate și lui frate meu a mai servit încă vreo 4-5 ani până la mine, de ce să-l arunci dacă încă e bun? Mie îmi pare rău, mai ales că sunt ecologist și econom la toate. Dacă nu poți tu să filmezi ceva, iată, de exemplu, cum pompierii se jucau cu focul în spatele primăriei București. Și am filmat cum făceau grătar în spatele primăriei și poluau aerul din centrul unei capitale foarte poluate și puneau în pericol primărie, pentru că scânteile cele care ies din aparatul de grătar se pot opri în monumentul de arhitectură primăria București și puteau genera un incendiu. Chiar dacă alături e unitate de pompieri, ei ocupați cu grătarul, cu frigăruile, puteau nici să nu observe și să pună în pericol. Deci pentru ce, dacă tu nu filmezi așa ceva, pentru ce mă urăști pe mine că eu am curaj să filmez peste gard niște angajați mai în detașamentul acela de pompieri? Asta mi-e greu să explic și poate știi tu să explici asta logic vreodată. Dabadu, cu pseudonim probabil, întreabă dacă primarul de Chișinău, fostul primar de Chișinău, Dorin Chertoacă, care a avut 3 mandate, a fost ales de 3 ori, dar a domnit doar vreo 11 ani, cât din al treilea mandat și-a dat demisia, benevol. Zice, e cumva PSD-ist primarul ăsta, care are comportament tipic PSD-ist comunist. Așa ziceam și eu când eram acolo cu Chertoacă de față, dar n-au reacționat la fel polițiștii care erau acolo și nici jurnaliștii care au văzut isprava lui Chertoacă și asta e derutant. E dureros. E mult încă de schimbat în societatea pan-românească și de o parte și de alta a Prutului, până când oamenii o să înțeleagă că un astfel de comportament ca lui Dorin Chertoacă în acea zi, cu proteste la primărie, e unul inadmisibil, de condamnat de către cetățeni, de către mass media, de către polițiști. Ionel Tudor face o declarație sexistă aici, e o discuție despre altceva, despre comportament abuziv al poliției, dar el se dă mare cocoș și mare macho și comentează aspectul exterior al unei polițiste. Iată, abia acum, da, de când comentez eu, abia acum cineva mi-a comentat, abonat fiind la canalul meu. Deci ceilalți până acum erau persoane care intră rar, periodic, sporadic pe canalul meu și nu au chef să se aboneze și nu înțeleg de ce nu vor să vadă ce public eu nou. Iată, de exemplu, clipul ăsta cu Tamara Rotaru, care a sunat-o pe mama lui Dodon, l-au văzut vreo 37.000 de oameni. De ce vrei să descoperi clipul ăsta abia peste câțiva ani, când Dodon nu va mai fi în funcție, și să nu-l vezi acum, imediat când l-am încărcat? Iar exact cum l-a văzut Leopold, l-a văzut acum 9 ore, deci el l-a văzut la o săptămână, la 4 zile după ce l-am încărcat. Pentru că era abonat, a primit notificare și a putut să-l vadă în prima săptămână. Pe când voi s-ar putea să-l descoperiți după ce o să mă mai votați pe Dodon odată și o să vă dați seama că Dodon îi seamănă lui Măsa și să amândoi niște impostori. Adrian Gabriel zice că ăștia de la Curaj TV sunt prea buni și nu știu de ce nu s-a abonat și el la canalul meu, dar zice suntem prea buni. Dar dacă suntem atât de buni, de ce nu te-ai abonat la canalul nostru? Ca să urmărești ce facem în mod constant, mai ales că cu genericul, cu sigla asta, Curaj TV, suntem mai mulți autori. V-am zis, eu am 2 canale. Mai este Școala Curajului, mai este Curaj MD, Curaj Ro, mai sunt Harigeană, Gabriel Nițu, cum o cheam, Valentin Borodache. E o cameră de filmare în colț chiar deasupra capului tău. Aceea e legală? Dacă da, atunci și camera ta de la telefon e legală. Comentează Alexa Petrei despre moftul unui jandarm de la judecătorie sector 6 care îmi cerea să opresc filmarea, să ascund camera, chiar dacă ei ne filmează acolo în incinta instanței de judecată, pe holul instanței de judecată, nu în sala de ședințe, unde da, sunt de acord, poate n-ar trebui să fie permis filmatul, dar pe holul instanței de judecată să interzici filmatul e aberant.
Mai ales că ei iau camere sus și ne supraveghează. Johnny Macaroni nu-l citesc pentru că pare un troll kremlinez și care are obsesie pentru veniturile românilor, care sunt mult mai mari decât veniturile rușilor. După cum vedeți, eu mesajele cam pe toate le citesc și le comentez. I-am dat un like și lui Macaroni pentru că a spus ceva... Na, pentru că a adus o informație care era relevantă. Eu în acest video am spus că au murit în ultima jumătate de an 130.000, dar azi deja informațiile sunt 166.000 de oameni în lume de COVID și asta înseamnă, ziceam eu, populația bălților, pentru că aveam impresia și simțeam că populația Iașilor e mai mare și iată omul vine cu precizare că Iași iau aproape 300.000 de locuitori, pe când în Bălți sunt mai puțin de 100.000 de locuitori, conform recensământului din 2014. Dima ăsta, nu știu de ce zice că sunt om bolnav, poate că sufăr de anumite maladii, dar pentru că i-am filmat pe cei polițiști care stăteau într-un loc nepermis, după cum vedeți, stau pe un acostament unde nu ai voie să oprești, e linie continuă la marginea carosabilului, deci ei n-aveau voie să fie acolo. Pentru atâta lucru nu pot să comentez starea mea de sănătate, pentru că am făcut o treabă total legală și necesară ca să arătăm că chiar polițiștii încalcă legile și deci nu putem cere de la șoferii de rând, de la oamenii de rând să le respecte. M-a bucurat comentariul acesta al Izraelei, care mă roagă, îmi propune să povestesc cum am fost păcălit când vindeam cărți cumpărate în România și alte pățanii amuzante și ce impresie ți-a făcut România și București prima dată. Eu am impresie că anul trecut, pe 30 iunie, când se împlineau mulți ani de la venirea, de la poposirea mea la București, prima dată, am povestit. Dacă nu, poate până în vară, până ieșim din carantină, o să povestesc și despre cum eram păcălit la schimbul valutar, cum am călătorit prima dată la București sau cum colectam cărți prin librăriile din Pașcani, Târgu Frumos. Nu știu dacă era la Târgu Frumos librărie, dar la Pașcani sigur am găsit Soldatul Câinelui de Paul Goma cu 30 de lei, cu niște prețuri simbolice. O grămadă de cărți am cumpărat și le-am adus în Republica Moldova și multe le-am dăruit, unele le-am vândut. Cu goma sigur n-am făcut bișnițe, în schimb cu manuale școlare, cu cărți de specialitate, cât eram student am făcut speculă ca să supraviețuiesc, cât eram student aici la București, chiar ne-am permis să ne cumpărăm un televizor, DU și un video player, video recorder, noi fiind trei studenți la cinematografie, tare ne-a prins bine să avem un astfel de aparat cu care să captăm filme de la televizor, să le reprivim, de exemplu, zbor deasupra unui cuib de cuci, cred că l-am privit de 25 de ori. Maria P. nu m-a bucurat deloc să vină cu citate din Biblie. Îi avertizez pe cei care o să vină cu astfel de argumente că aș putea să-i ignor în cel mai bun caz, sau chiar să-i blochez dacă încearcă să-mi polueze canalul. După cum vedeți, aici am filtre. Unele comentarii se rețin aici pentru examinarele, altele sunt deja suspectate de spam de către algoritmii YouTube-ului, dar eu pot să le marchez ca spam de aici, da? Și după aceea, atâta mai comentați pe canalul meu dacă veniți cu povești cu zmei. Florin David comentează pe bună dreptate, cine să-i amendeze pe polițiști dacă ei fac legea? Trebuie să se știe că legea o fac legiuitorii, adică deputații, și legile sunt obligatorii pentru toți. Chiar și acum, azi am văzut și am admirat lideri intelectuali din rândul romilor care au ieșit și pe internet și la televizor și au zis, oameni buni, legile sunt pentru toți și toți trebuie să le respectăm. Și se referă la provocatorii cei care se filmează cum fac paranghelii, sindrofii cu multă lume, cu curtea plină sau chiar în mijlocul drumului. Și după aceea se miră că vine poliția, vin jandarmii și îi rețin, îi arestează, le aplică amenzi. Iar dacă opun rezistență sau dacă aruncă cu pietre, chiar poate să ia și bătaie. Bătaia e interzisă,
Dar poliția are o scuză. Dacă tu ai aplicat forța, ei au o scuză și cât îți pun cătușele, cât îți bagă mâinile la spate, îți mai dau și niște ghionturi. Și zic, na, era încăierare acolo și a trebuit să-l neutralizăm. Deci dacă nu vreți să luați bătaie de la poliție, nu provocați și respectați legile. Toate legile sunt pentru toți și toți trebuie să le respectăm. Nu ai voie să dai buletinul în mână, zice Scorpion și nu are dreptate. Eu i-am dat like, dar nu e adevărat. Ai voie să dai buletinul în mână, dar nu ești obligat să-l dai. Totuși, poliției, eu zic să-l dai cu încredere, pentru că poliția e poate singura instituție, în afară de biroul de pașapoarte, biroul de, cum se cheamă, oficiul stării civile. Poliția e cea care poate să ia un act de identitate în mână, buletin sau carte de identitate, cum se numește în România. Dar nu ești obligat să-l ai la tine. Și nu ești obligat să-l prezinți. Dacă îți spui numele, datele de identificare, anul nașterii, eventual dacă știi CNP-ul, e perfect, e minunat, nu trebuie să prezinți buletinul. Ai voie să-l uiți acasă, ai voie să nu-l iei cu tine, nu e ca pe timpul lui Ceaușescu. Nu-mi place de userul ăsta și mă port cu grijă cu el, ca cu un ou clocit, pentru că are numele unui doctor nazist care făcea experimente în lagărele naziste pe oameni și și-a pus o poză cu o persoană de culoare. Deci e foarte posibil că are convingeri rasiste, naziste și de asta ziceam că mă tem de el. Dincoace, totuși, la clipul meu în care povesteam cum am ajuns prima dată pe mâna miliției sovietice, a făcut un comentariu bunișor. Acceptabil, dar totuși nu mă grăbesc să dau like, nu mă grăbesc să-l încurajez. Tare îmi doresc să-și schimbe poza și numele de profil și atunci o să vorbim ca între oameni normali. Iată unul care are curaj de sub anonimat și de sub pseudonimul injurios, Fathermacher, adică Motherfucker, mă înjură că zice că nu i-a plăcut de clipul meu. Dacă nu ți-a plăcut, de ce ești așa de rău? Și Johnny Macaroni insistă, de ce m-am luat de legionari, dar nu vorbi despre comuniști? Cum nu vorbesc despre comuniști? Când am ocazie, vorbesc despre abuzurile comuniste, mai ales că eu am avut de suferit din timpul comuniștilor, a neocomuniștilor, care au intrat la putere în 2001 în Republica Moldova. Sau iată aici, în România, m-au de suferit 3 ani de neocomuniștii PSD, care m-au amendat prin poliția lor locală sau poliția lor națională sau prin jandarmii lor. Și după aceea, instanțele care tot le erau subordonate sau erau într-un gând cu ei, mi-au respins contestațiile și plângerile penale și iată, am deja două plângeri la CEDO, la Curtea Europeană a Drepturilor Omului, împotriva României neocomuniste. Și va trebui să plătească despăgubiri România, probabil pe timpul unei guvernări liberale, democratice, poate. Dar asta e regula, așa se mișcă treburile într-un stat de drept. Violeta Râi, iată, cum vă spuneam, multe femei, ia uitați, 3-4 femei la rând, după Johnny Macaroni, 3 femei la rând comentează ceea ce mă unge pe sufletel, așa mic și negru cum e el, mă unge la suflet că femeile se interesează tot mai mult de canalul meu și sper să pot vedea o tendință stabilă. Vă rog, bărbați, femei, like, share, recomandați canalul meu ca să ajungă și la publicul feminin. Violeta observă că moldovenii încă nu-și dau seama de pericolul acestei pandemii și mă tem că asta e partea neplăcută, nevăzută a precauției cu care guvernările de aici și de dincolo au instituit carantină sau stare de urgență din timp când au văzut ce se întâmpla în Italia și când au intuit ce se va întâmpla în Spania. Înainte mult să se întâmple tragedie în Statele Unite și în Rusia. Și iată, avem o rată de infecție relativ joasă și o rată de mortalitate relativ joasă. Am văzut că pe site-ul cel la worldometer.com Republica Moldova e fix sub media pe lume.
de mortalitate, după cazurile de infecție, noi avem 14, iar media e 19, iar România e fix deasupra mediei, are 21 de morți din cazurile de îmbolnăviri, pe când unele state au câte 40, câte 50. Deci suntem cumva așa, la mijloc, am fost destul de precauți, dar vă spuneam o latură nevăzută sau un efect colateral negativ al acestei precauții a guvernării, e că oamenii nu simt că e problemă și că e risc mare. Unde ai văzut oameni bolnavi? Eu n-am văzut oameni bolnavi. Ei nu se uită la Rai 1, Rai 3, ei nu se uită la 2 CV-le sau la BBC, ei nu se uită la CNN, nu se uită nici măcar la TVR, care abia mai ieri a dat în sfârșit niște imagini din Spitalul Județean de la Suceava, unde oamenii se chinuie și medici și militari și polițiști și pacienți și unde sunt 2000 de îmbolnăviri în tot județul. În București, care are 2 milioane de locuitori, sunt 1000 de îmbolnăviri, pe când în Suceava sunt 2000. E un focar din cauza unor irresponsabili. Dar sper să afle. Sper să afle acuș. După felul cum s-au purtat de Paști, o să afle acuș de Blajini sau de ispați, când o să înceapă să le moară sau măcar să li se îmbolnăvească cineva dintre rude și o să zică, ceapa măsă, de ce n-am stat eu în oraș, de ce n-am stat eu în casă, m-am mâncat în fund să merg la ei în vizită, am căutat o columânare să merg după focul harec sau să aștept preotul să vină să mă stropească cu aghiazmă, n-am aghiazmă acasă sau nu pot să mănânc așa neaghezmuit. Și iată, o să învățați o lecție scumpă, probabil, din această irresponsabilitate. Lilia Pavlov zice că îi place să mă audă. O să încerc să mai filmez așa cu camera. Am o cameră veche de vreo 10, 11 ani o am. Și cu lavalieră la ea și cu trepied Sony cumpărat din firmă. Din primii bani pe care am câștigat de la guvern prin decizii CEDO, de la Guvernul Republicii Moldova, că România încă n-a pierdut de la noi nimic. Și acolo se aude bine și se vede frumos, clar, nu cu webcam-ul ăsta, cu rezoluție mică. Și o să mai fac astfel de mărturii, chiar aseară în discuție cu frații mei, cu familie, mi-am adus aminte cum am fost luat odată în coarne de vacă, de o vacă, pe toloacă sau pe câmp, pe gârlă unde ne-am dus cu vacile la păscut. Și cum câteva zile după aceea mama m-a trimis la niște rude vecine ca să mă descânte. O să vă povestesc asta. Sper să vă fie interesant și plăcut. Admit că vă și place să mă ascultați. Noaptea asta urmăresc slujba învierii nostru Iisus Hristos. Îl iubesc pe Hristos, stau acasă. Bine, Natalia Malinchis. Măcar bine că stai acasă. Iubește-L pe Hristos, dar stai acasă, pentru că v-am arătat în clipul acela cum stau ciucure, preoții la aeroport, unde a venit și Igor Dodon, și e mare riscul că acei preoți au intrat în contact cu enoreași bolnavi sau cu alt cler bolnav. Ați auzit că episcopul de Iedineț stă internat la Toma Ciorbă, nu se tratează cu tămâie sau cu aghiazmă, stă internat pentru că e COVID pozitiv. Și e foarte posibil că de la acești băiețași cu rochii negre și lanțuri de aur la gât, e foarte posibil că dintre ei cineva a mai răspândit prin Republică, odată cu focul harec și cu aghiazma cu care au sfințit bucatele, au mai răspândit și COVID. V-am spus, o să numărăm rezultatele pe la Blajini sau înspre ispas. Unul cu pseudonim e foarte supărat de ce am vorbit urât cu polițistul ăsta. Probabil i-aș înțelege supărarea dacă are o rudă în poliție sau dacă chiar el sau ea e angajată mai e. Maria P. zice că i-a fost interesantă discuția noastră de la bucătărie despre ateism și religie. Probabil e o discuție foarte veche, când încă funcționa Google Hangouts. Mă bucur că aveți răbdare, aveți timp și căutați și în arhiv. Am mii de clipuri pe YouTube. Aveți răbdare, căutați, cum le cheamă, playlist-uri. Le-am ordonat cumva pe tematici, pe cuvinte cheie. Sau căutați pe YouTube.
numele, cuvântul cheie, eu știu, dezbotezare, de exemplu. Căutați și o să găsiți o grămadă de clipuri cu dezbotezarea, nu doar a mea și a celor trei din prima zi de pe 1 martie 2013, dar și alte fapte de dezbotezare din trecut. Sunt dispus și acum, după ce se termină carantina, să vă asist la dezbotezare și să vă semnez certificate de persoană dezbotezată. Mi-a plăcut comentariul lui Petrică Chicoș, pentru că comentează fețele și nesimțirea lor, se referă la rude, dar nu mi-a plăcut limbajul violent, virulent, jigodeș, de ce nu i-am dat omului like. Sami Tanco, tot un pseudonim probabil, e derutat de ce am făcut atâta scandal pentru un leu cu care m-a păcălit la magazin vânzătoarea asta. Dar fraților, azi un leu, mâine un leu, asta un leu, alta un leu și eu cât o să cotizez în neștire? Că cine fură azi un leu, mâine poate să-ți fure și 1000, nu? Eu mă bat pentru fiecare leu pentru că e leul meu și bănuțul dacă mi-l oprește nejustificat, tot mă bat pentru el. Mai ales că am făcut un video și am făcut o lecție pentru alți vânzători. Și ia uite, unul bărăgan, aici Petrică Chicoș mă laudă, da, fără să înjure, a scăpat aici un tirei, era necesar o linioară, uniți-vă, uniți pe voi. Dar Valentin Baragan, zice că merităm bătaie până vă pișați pe voi rezistenților. Tare mă tem că e unul dintre polițiști sau dintre jandarmi și dacă ei gândesc așa, e grav, e descalificant pentru meseria pe care o îndeplinesc. Dar dacă e un cetățean contribuabil care are așa mentalitate, vă dați seama cât de grav e fenomenul? Că oamenii cred că trebuie să te subordonezi orbește celor cu uniforme și dacă nu, să iei bătaie. Iată de ce se mai întâmplă încă scene de tortură și iată de ce România încă mult timp va fi condamnată la CEDO pentru abuzuri jandarmerie și polițieniști, pentru lipsa justiției. Evgenie Oprea îmi reproșează că le cam știu pe toate. Nu pretind asta, dar știu câte ceva și iată m-am plimbat cu un microbuz prin Orhei și am observat fenomenul transportului public gratuit. Eu sunt unul dintre autorii ideii minunate de a asigura transport public gratuit, adică subvenționat 100% din bugetul local, din bugetul public, ca să încurajăm mersul cu transportul public, ca să descurajăm folositul de transport privat care duce la aglomerare, la poluare și la consum de hidrocarburi în neștire, în disperare și iată, e poluată toată planeta. Noroc acum cu COVID-ul că am mai respirat ușurat o jumătate de an. Și iată, am ajuns la un comentariu care mă doare foarte mult. Valeriu Modoran zicea acum 2 zile, nu mai vrea povești, da? Tot la același video unde m-a lăudat o femeie și a zis că îi place să mă audă și m-a rugat cineva să mai și povestesc. Și povestim cum am ajuns prima dată pe mâna poliției sovietice. Omul zice că vrea circ cu poliția, nu vrea povești. Băi, tată, eu ce făceam cu poliția nu era circ, erau altercații verbale ca să le arăt fața adevărată, ca să văd cum reacționează când refuz să-i dai buletinul, când îi ceri temeiul legal de legitimare și tot așa. Și nu era circ, era un comportament total demn, civilizat, onest, curajos și îndemn pe toată lumea să facă așa, mai ales dacă știi o leacă de legi și o leacă de drepturi. Dar dacă vreți numai asta de la mine, acum în carantină, credeți-mă, nu pot să fac și nici când sunt liber nu prea vreau să mai fac, pentru că am constatat că orizontul de cunoștințe în domeniul legislativ, în domeniul legal și mai ales în domeniul drepturilor omului, al majorității polițiștilor și jandarmilor, orizontul e limitat, e îngust și imediat o astfel de altercație sau circ, cum zici tu, altercație verbală eu o numesc, sau competiție intelectuală
imediat se soldează cu amendă. Și în instanțele de judecată s-a demonstrat până acum în raport de 1 la 5, se pare, că am pierdere, nu am câștig de cauză. Și mie mi-ajung 3-4 dosare pe care o să le trimit acum la CEDO în rafală. Nu vreau mai mult ca să demonstrez o chestie. Nu vreau să speculez ignoranța polițiștilor și a jandarmilor români ca să mă bogățesc. Nu, eu am verificat, am fixat, am documentat, am mers în toate instanțele, am verificat că nici justiția nu funcționează și nici parchetul cu procurorii și am trimis la CEDO. Și la CEDO nu am îndoieli că voi obține câștig de cauză, dacă nu în toate dosarele, dacă nu cumva vor fi comasate și va fi un singur dosar Brega contra României, și voi demonstra că e necesară o reformă, e necesară o schimbare de atitudine a organelor de drept din România, altfel România degradează în ratingul drepturilor omului și nu se mai califică să rămână în Consiliul Europei și în Uniunea Europeană. Dar la nesfârșit să mă cert cu polițiștii, n-am chef pentru că mă costă prea mult. Eu nu-mi permit ca cine acolo, Dide, care se pare că are un business, nu? Cristian Dide are un business și încă îl mai ajută cineva, și pe mine mă ajută un avocat pro bono, dar pe el îl ajută, eu știu, mai mulți avocați pro bono. S-a judecat de mai multe ori, nu știu de ce nu se adresează la CEDO. Dar eu n-am nevoie de 100 sau de 1000 de dosare ca să demonstrez că e ilegal. Și eu n-am atâția bani să plătesc amenzi. Eu nu știu dacă Dide și câte a plătit el amenzi, dar eu dacă le-am pierdut în instanța de judecată, pe toate le plătesc, pentru că nu vreau să mai vină după aceea executorii să-mi pună poprire pe contul bancar, că și așa am un cont și vine din când în când cu țâra, iată, mâine trebuie să-mi vină transfer de la YouTube, banii încasați din publicitate și așa sunt foarte puțin și abia de mai ajung de viață, nu încă să mai și plătesc amenzi. Deci nu mai așteptați de la mine circ cu poliția decât dacă o să dea bosna la ușă acum cât sunt închis în carantină sau dacă o să mă oprească neapărat în magazin și va trebui să le prezint declarație pe proprie răspundere că sunt acolo legal. Și dacă vor abuza, eu am mai filmat cazuri cu poliția, dar când aveau ei dreptate, mi-am asumat răspunderea, am plătit imediat amenda și n-am publicat nimic. De exemplu, o amendă pentru abatere în trafic. Cum se cheamă? Contravenție, încălcare în circulație. Vezi că ai zis de 1200 de roni, nu de lei moldovenești. Nu trebuie să te mire că îți poți lua iPhone de așa sumă. Nu mă miră, dar crede-mă, un iPhone de acela de care avea el nu costă 1200 de roni și tare mă îndoiesc că un polițai a făcut economie 3 luni și nu și-a hrănit familia și nu și-a plătit serviciile comunale ca să-și ia iPhone de la. Și chiar dacă a făcut așa, mă întreb ce calitate morală are un astfel de cetățean care pentru fudulie ia de la gura copiilor, de la propriul stomac mănâncă orice căcat, numai ca să-și cumpere ultimul telefon de fițe. Na, părerea omului, că polițiștii nu trebuie să aibă iPhone, că dau de bănuit, preoții și medicii la fel, pentru că sunt funcționari publici. Și mi se pare anormal ca în România funcționarii publici să fie mult mai mult plătiți decât cei de la privat, iar polițaii, judecătorii, procurorii să aibă și pensii speciale, sau foștii deputați, foștii miniștri să aibă și pensii speciale. Asta mi se pare o discriminare. Și mai ales că ei cheltuie banii, iată, pe așa ceva, în loc să investească într-o afacere, de exemplu. Nu să susțină business-ul american. Sufletul te face om. Stăm la distanță, dar nu suntem distanți. Constantin Golențanu comentează la video lui... La mărturia lui Oleg Adrian Vlad despre
disperarea celor din Spania care nu puteau să ajungă acasă. Na. Nadia Toacă, iată încă o femeie, comentează o mărturie extraordinară a unei doamne, Galina se pare că o cheamă, din Germania, care a povestit, foarte interesant, căutați clipul ăsta și să-l priviți, a povestit cum a avut nedreptăți în Republica Moldova și pe care încă nu le-a rezolvat sau le-a rezolvat cu mare greu, și chiar dacă a fost trădată de avocatul pe care l-a angajat cu bani mulți. Și zice că a fost la munci în Israel și în Germania și n-a avut niciodată așa probleme cum a avut probleme acasă. Da, mă bucur, iată, oameni care se abonați la canalul meu, gândesc ca mine și chiar dacă nu are numele complet, persoana asta critică pe acești doi consătenii mei de la Trușeni, unde am trăit câțiva ani. Îi critică pentru că duc cu nonșalanță gunoiul la marginea satului și îl aruncă, dar de acolo gunoiul se infiltrează în sol și în ape și le vine lor în fântâni. Sau se transformă în praf și le vine după aceea cuvântul chiar lor acasă, pe vârful nasului, în ochi, pe legume, pe fructe. Trușenii sunt cunoscuți prin cireșele lor celebre, dar și prin solurile poluate, inclusiv cu chimicale pe timpul sovietic, și acum e un depozit de chimicale în chiar centrul orașului, al localității, al satului. Are vreo 11.000 de locuitori, dar nu e încă, n-are oraș, n-are statut de oraș. Nu știu din ce limbă e comentariul, văd că omul e străin, pare ceh după sedila asta, dar înțeleg că nu are cuvinte. Nemam slov. Și chiar că e revoltător felul cum am fost amendat aici cu 1100 de lei, am impresia că procesul ăsta se va examina la tribunal pe 13 mai, încă nu s-a terminat. S-a terminat doar plângerea mea penală, care a fost respinsă și de poliție, și de procurori, și de justiție. Și dosarul a plecat deja la CEDO, se pare. Aici despre transportul de la Orhei. Mi se spune că e gratis dimineața la 7 și seara la 17, în ore de vârf, subvenționat de primăria Orhei. Nu știu dacă și acum, cred că așa era pe timpul lui Șor. Șor după aceea a ajuns în Parlament și după aceea a ajuns undeva peste hotare, în zone offshore, poate chiar în Israel, pentru că e căutat pentru dosare penale. Ia uite și ăsta cu pseudonim din ăsta. Și pseudonim și-a scris numele Andrew. Și-a scris numele cu picioarele în sus și încă și pe dos cumva în oglindă. Măi, măi, măi. Unde-i Cătălin Talent să-i rezolve cu o bătă în cap? E absolut aberant. Cum oamenii să-și dorească să existe cineva care să aplice astfel de metode cu bătă în cap? La oricine te-ai referi, e ilegal. Da? Aplicarea forței, violenței, e ilegal și imoral, Andrew, rușine să-ți fie. Na, Voronin nu seamănă cu el, țin decât că are părul sur și atât. Dar poate, nu știu, la politicile lui seamănă cu el, țin. N-am stat să-i analizez. Ia uite, n-am observat că cineva m-a lăudat pentru că l-am criticat pe Andrei Donică, acel care a fost tăvărit pe jos de către polițiști mai ieri și țipa în gura mare că e încălcare, că e abuz. Dar eu mă tem că el a căutat-o cu lumânarea și prin faptul că a pus oamenii străzi în niște rulote, în centru, în semn de protest, când putea să ia la ei, la el, la Condrița, unde e primar de jumătate de an, de exemplu, dar el i-a pus în rulote și încă și cu lozinci, despre care oamenii cei habar n-au. El, Andrei Donică, îi folosea ca
paravan, carne de tun pentru războaiele lui cu banca de stat sau cu o bancă privată. Și a fost forțat Andrei Dunică și pus la pământ pentru că au pus rezistență polițiștilor și se băga acolo peste ei, încerca să intervină violent cu forța într-o acțiune de forță a poliției. Poliția a evacuat orășelul acela de rulote din centrul capitalei pe motiv de carantină, de COVID, de pericol epidemic, etc., etc. Vorbesc cât? Deja de aproape o oră. Mă gândesc că e timpul să mă uit și pe Facebook dacă sunt comentarii la clipul meu. Poate sunt întrebări special. Văd că nu vrea nimeni să intre în discuție cu mine. E foarte ciudat. Adică, na, ciudat. Până acum cam așa și se întâmpla. Nu prea participa lumea cu mine în discuție, dar mă gândeam că poate azi o să vrea. Poate azi o să vrea când am intrat, iată, interactiv și le-am mulțumit patronilor și patroanelor. Le-am citit comentariile de pe YouTube. Riciu zice că nu se vede bine și nu prea înțeleg ce nu se vede bine. Ana Iacob, Maria, mă salută din Spania și mulțumesc și mă bucur. Vasile Gușan întreabă care e tema azi. N-am nicio temă, vorbim despre toate. Ia două zi de Paști și nu alegem. Poliția a fost în offside la bătălie de la Hunedoara, zice Cristian Marin, și eu nu sunt de acord. Eu cred că poliția a intervenit la plângerea cuiva că oamenii ce făceau scandal, s-adunau prea mulți, grămadă, nu? Și poliția a fost în offside în felul că a luat bătaie, că a luat cu pietre și că ți-au deteriorat niște mașini și i-a spart capul unui polițist. Dar după aceea au venit cu mascații, i-au reținut pe vreo 9 și unii deja sunt și arestați. Deci poliția a impus forță și e bine să nu spui mintea cu poliția și cu jandarmii, decât dacă ești interlop, certat cu legea și iată ce s-a întâmplat cu ei. Vali Palade zice că vrea să intre cu mine în direct. Hai să încerc să îi fac omului hatârul, să văd dacă reușesc să-l apelez audio. Dacă vrea cineva să intre... Ups, nu, Vali, unde ești, Vali? Răspunde cererii de prietenie. Vali, nu pot să te sun pentru că ți-ai setat profilul să nu poată să te sune decât prietenii, dar eu, după cum vezi, am 5.000 de friends și nu pot, da? Am 5.000 de friends și nu pot să te adaug ca friend. Schimbă-ți setarea de profil și o să te pot suna. Sau sună-mă pe Viber, pe Skype. Sau iată, aș putea să deschid acum Jitsi acela. Jitsi. Cum era pagina aceea? Și am zis că era palavre. Și intrați acum pe linkul de sub video. Intră aici pe linkul de sub video și o să te bag în emisiune. Da, și că să renunț la cineva. Cum să renunț la cineva? Am 5.000 de friends, nu pot să renunț la nimeni. Și mai ales că nu o să fac asta acum, în direct. Acum m-am abonat la Curaj TV și mi-a cerut email. E ceva normal? Alina Cojocaru. Păi probabil nu ai cont pe YouTube. Ai încercat să te abonezi la Curaj TV pentru că nu ai cont de YouTube. Ți-a cerut email ca să-ți faci cont pe YouTube. Eu mi-explic. Probabil foarte multe femei mă urmăreau și până acum, dar ele cele mai des nu aveau cont de YouTube și nu intrau în statistici. Pe când bărbații au mai interacționat, au mai comentat și au apărut în statistici ca vizitatori identificabili. Deci femeilor, probabil, la, deci cum o cheam pe femeia asta? Alina Cojocari, dacă ți-a cerut deci adresa e-mail, probabil ți-a cerut ca să-ți faci cont pe YouTube. Alina Cojocari,
Dacă ți-a cerut deci, adresa de mail, nu o să poți vorbi dacă mă asculți în direct. Trebuie să oprești transmisiunea în direct și să vorbești cu mine aici. Auzi? Da. Trebuie să oprești transmisiunea în direct să vorbești cu mine aici. Da, bun, te aud. Da. Hai, cuvântează. Numai audio, nu vrei și video, da? Fără video. Da, bun, ok. Hai, cuvântează. Numai audio, nu vrei. Ești cel de pe Facebook? Fără video. Okay. Nu. Ok, hai, cuvântează, dar. Păi, mai întâi aș vrea să zic că îți apreciez foarte mult munca. Ar trebui să fie mult mai mulți care fac ceea ce face lumii tale. Mulțumim, dar te-a rugat să oprești transmisiunea live sau să o dai sunetul mai încet, pentru că se aude eco, după cum vezi, după 3 secunde, să repetă ceea ce îmi spui tu în direct, să repetă și în difuzoare. Da, am okay. Revizuit. Hai, da. Mersi. Cu plăcere. Ok, da, numai atât a fost. Clar, mulțumesc. Mă gândesc să bag asta totuși în siguranță, am scos-o din cadru, ca să nu mi se întâmple surprize. Cristian Lazar îmi zice, în Anglia ne plimbăm liniștiți de când a început această pandemie, poliția doar îți cere să păstrezi distanța de 2 metri, în rest nu au treabă cu tine, chiar azi în parc ne-au salutat și și-au văzut de treabă. Da, Cristian Lazar, poate că sistemul medical britanic e mai pregătit să facă față îmbolnăvirilor comparat cu sistemul medical moldovenesc și românesc. Și nu uita că acolo s-a îmbolnăvit și prim-ministrul și moștenitorul coroanei legale, regale, da? Vali Palade mă roagă să-l mai sun o dată. Ce, ai schimbat setarea profilului sau te joci cu mine? Nu, Vali Palade, nu poți să te sun pentru că nu suntem friends și profilul tău e setat ca să poți vorbi numai cu friends-ii tăi. Și e foarte posibil că ești minor și de asta nu... Da, mi-am dat seama. Și de asta nu poți să vorbești dacă nu ești friend. Nu insista, Vali. Poți să intri dacă vrei pe link-ul acela care ți l-am dat. Care apare sub transmisiunea live. Deci în Marea Britanie s-a îmbolnăvit chiar moștenitorul coroanei britanice, prințul Charles. Iar premierul, cum îl cheamă, Boris Johnson, a mulțumit medicilor că era pe cale să dea ortul popii. De unde se face treaba asta? Iată aici, sub unde-i descrierea clipului meu, scrie meet.jit.si/palavre. Apasă pe link-ul acela și o să intre cu mine în direct. Am să vedem și clipul video de pe YouTube. Că și acolo probabil am să vedem comentarii și sunetul. Clipul video. Așa. Comentarii de pe chat. Să le vedem aici. Să văd dacă se văd în direct. Se văd. Le citesc. Deocamdată doar saluturi și pe astea de regulă nu le citesc. Și că a murit nu știu care și unii mai au curaj să glumească. Așa se întâmplă, lumea e rea. Unii glumesc chiar și la priveghi. Da? Chiar putem discuta într-o seară despre chestia asta. Care sunt tradițiile, obiceiurile la mormântare, la priveghi. Unii se... Sunt uimiți că culoarea de doliu pentru unii e albă, pentru alții e neagră, că unii își iau sicriu violet, alții își iau sicriu alb și tot așa. C-
când mai începi cu bicicleta? Mă întreabă Manuela Cornețchi. Eu pot să încep și acum cu bicicleta. Pornesc aplicația, îmi iau geanta termoizolantă și merg să fac livrări pe bani. Dar deocamdată nu am nevoie de bani și nu vreau să îmi pun mie viața în pericol și altora. Și de aceea prefer să rămân în casă. O să ies când se termină nebunia asta. Asta vrea să mă angajeze la o firmă de construcții. Eu am lucrat în construcții. Nu știu dacă ai lucrat tu vreodată în construcția, micule, care ești un troll kremlinez. Am lucrat în construcții încă pe timpul Uniunii Sovietice. A, nu, deja aș declara. Da, de fapt am lucrat cu tata în construcții și pe timpul Uniunii Sovietice, dar după aceea m-am angajat oficial pe șantier în 91 toamna, după declararea independenței Republicii Moldova, și am lucrat până în 92 toamna, când am intrat să lucrez la televiziune. Și după aceea, cu diverse ocazii, am mai lucrat pe șantier, tot cu tata să-l ajut, sau pe lângă casă, ajutam rudele și construiam o casă, puneam un acoperiș, făceam o arcadă și tot așa. Și nu mai vreau să lucrez la construcții. Pentru asta am făcut două facultăți și un masterat, ca să nu mai lucrez în construcții. Îmi place să lucrez în construcții, dar nu vreau să lucrez în construcții. Du-te tu la muncă și nu mă trimite pe mine. Eu ce fac acum pe internet nu poate să fac cu oricine. Da? Așteptam de mult citire de comentarii. Interesant, va fi citit vreunul de al meu, că am scris poate sute de comentarii sub videourile lui Oleg. Majoritatea cu sarcasm, dar justificat. Sergiu Țurcanu, eu nu mi-amintesc comentarii de ale tale să le fi citit. Din contră, doar aici, în chat-uri, observ mai des. Dar aici, iată, în ultimele două zile, n-am găsit încă niciun comentariu de al tău. Dar da, apreciez, comentariile tale sunt bune, consistente, faine. Ce venituri ai lunar din donații și YouTube? Tănase, am spus de atâtea ori. Mai devreme v-am arătat Patreon. Și am 36 de dolari acolo, de la 12 patroni. Pe YouTube pot să vă arăt chiar și acum, cum îl cheamă, studio. Am mai puțin de 100 de euro. Aici sunt mai puțin de 100 de euro și vreo 9 euro sunt pe celălalt, al doilea canal. Deci în 28 de zile se adună atât. Iar în 31 de zile va fi vreo 100 de euro. Deci luna viitoare, probabil tot vreo 100 de euro îți primesc ca și luna asta. A fost an mai bun, anul trecut, când am primit mai mult de 400 de euro. Ce, nu vrea să închidă meniul ăsta? Da, cum l-am deschis? De aici am deschis cum? Așa. Toate veniturile mele sunt declarate pentru că am activități politice, am candidat de mai multe ori pentru funcții publice și a trebuit să fac declarații de avere și de venituri. Și deci nu le ascund nici acum. Vreau să candidez și acum la alegerile locale și poate la parlamentare în România. Lasă-l să latre, Cristi Lung. El câștigă o bucată de pâine, săracu. Amicul ăsta e cel mai probabil plătit de Kremlin ca să bage strâmbe. Și probabil are misiune să se ocupe de clipurile mele, că altfel n-ar intra. Nu cred că îl interesează în afara profesiei de troll. Manuela Cornețchi zice că mă urmărește de 4 ani din Germania. Mă bucur. Totuși nu prea am văzut comentariile ei până acum. Și mă bucur că a început să comenteze. Sunt încântat când văd semne de emancipare a femeilor. Nu ca să ajungă la matriarhat și ca ele să domine lumea, dar ca să fie la egal cu bărbații, pentru că sunt egale cu bărbații și pentru că le vreau pe femei în politică să decidă și ele în numele umanității, la fel cum decid bărbații. Să nu fie dezechilibrat, doar bărbații se decidă în lume, pentru că iată, vedem că decid legi misogine cel mai des, nedrepte cu femeile. Violeta Râs zice că întâmplător a găsit pagina mea, mă urmărește cu plăcere, mai multe așa persoane
sincere, de ce te-ai transferat în România? Am explicat de mai multe ori și pot să mai explic o dată că nu mă doare limba și gura. A fost o ocazie. Și pentru că acolo cam nu prea mai am ce să fac în următorii 4 ani, pentru că ați văzut cum s-a desfășurat alegerile anul trecut. Și Dodon aproape sigur va recâștiga al doilea mandat la toamnă, probabil nu în bătălie directă cu Maia Sandu, ci pentru o șmecherie în Parlament. Și deci în Republica Moldova viața politică nu se întâmplă mare lucru, iar în viața civică am cam făcut tot ce era de făcut, am forțat schimbarea de comportament a poliției, am forțat pe timpul comuniștilor schimbarea legii despre mitinguri, despre întruniri. Și nu prea mai era de făcut mare lucru. Și a venit pe o baricadă mai mare, mai potrivită și unde, iată, vin alegerile anul ăsta, două tipuri de alegeri. Avem locale și parlamentare. Dar nu-s plecat de tot din Republica Moldova. Mă pot întoarce oricând dacă există vreun concurs public, transparent, la care pot să particip și să-mi asum vreo funcție publică sau dacă se anunță alegeri anticipate. Imediat am luat bicicleta, pentru că alta nu mai am la Chișinău, mi-au furat-o. Am luat bicicleta și mă duc să pedalez pe acolo. Dar trebuie să oprească pandemia. Cristi Lungu glumește, i-a plăcut expresia mea, știu bătaie că am mai luat. Da, s-a obișnuit cu bătaia, am fost bătut și în școală și în casă, am fost bătut, deci știu să iau bătaie și nu-i deloc plăcut și nimănui nu-i doresc. Tu stai în chirie în București sau ai garsonieră cumpărată? Mare lucru să te descurci la cât muncești. E un fel de chirie, stau la prieteni. Nu am nimic cumpărat al meu pentru că nu mi-aș permite, n-am cu ce, n-am deloc proprietăți imobiliare. Doar o parte din casa părintească, dacă o fi vreodată să o moștenesc, unde să-mi trăiesc bătrânețele, altfel nu am proprietățile mele și nu, și nici nu am nevoie. Ce crezi de Sergiu Morcanu? Eu știu doi de Sergiu Morcanu, nu știu la care te referi. Să ai BMW nu e mare scofală. Exact, nici garsonieră nu e mare scofală să ai, dar eu nu am nevoie. Ce părere ai de Renato Usată? Aici nu pot scăpa, că Renato Usată e unul singur. Dar Alex Sivunic, nu am o părere bună despre Renato Usată. Există suspiciuni că el și-a făcut averele pe cale ilegală acolo în Federația Rusă. Oricum, anturajul lui, drugii lui din partid sau din clanul cel al lui nu mi inspiră deloc încredere, deci nu am deloc păreri bune despre Renato Usată. Mai ales că acum 4 ani vă amintiți, în turul 2 a zis votați pentru Igor Dodon. Când poate, dacă ar fi zis votați-o pe Maia Sandu, am fi avut altă președintă, altă stare de lucruri în Republica Moldova. Să vorbești câteva limbi străine, să ai cultură generală, să știi ceva psihologie, face deja diferența. Nu știu despre cine vorbește, dar dacă se referă la mine, mulțumesc pentru compliment. Nu mă așteptam că un troll să încerce să se bage sub piele. Tu nu o să ai abonați mulți până nu o să te adaptezi în societate. Trebuie să înveți să te comporți între oameni și să înveți să accepți atunci când greșești. Nu o să am niciodată abonați mulți. Am acum 65.000 jumate cu încă 11.000 pe al doilea canal și n-am nicio șansă să am abonați mulți. Ba, ce înseamnă mulți, băi? Cât de mulți trebuie să ai? Acum, la o emisiune care o privesc, Bună România, la B1 TV, băieții ceia se lăudau că de la ora 10 o să intre acuși în direct pe canalul lor, unde au 2.000 de abonați. A? Hai să comparăm. 2.000 de abonați ai lor și cu 66.000 de abonați ai mei. Eu câți am, atâția am și le sunt recunoscător. Și iată, Sergiu Mocanu are sute de patroni pe Patreon. Și nu le invidiez și nu mi se pare foarte deranjant. Eu am 12, îți dați de treabă și le mulțumesc și le sunt recunoscător.
și tu ai frații tăi, vă tot umflați că ați făcut studii, dar nu ați fost în stare să vă angajați niciunul. Umblați fleaura și cu cerșitul să vă fie rușine. Cum băi n-am fost? Cum n-am? Iată, Vitalie e, cum îi zice, self-employed, e freelance. După ce a lucrat o grămadă de ani într-o grămadă de firme de renume mondial. Sergiu colaborează cu Rice. Se pare că e chiar angajat acolo. Rice, nu? Rice, agenția aceea de investigație. Și Ghenadi a colaborat cu ziarul de gardă, cu televiziuni importante și a lucrat chiar la... Cred că a lucrat și Ghenadi la jurnal, sau nu sunt sigur. Oricum a lucrat la EUTV. Și eu am lucrat la televiziunea publică, am lucrat la Jurnal TV, am lucrat la Antena C, am lucrat la bibliotecă. Cum nu m-am putut angaja? Ne-am putut toți angaja. Și sora mea lucrează, chiar dacă n-a terminat studiile. Toți lucrăm și cât vrem. Când vrem, unde vrem. Nu lucrăm ca să ne luăm BMW sau... Vitalica are o Toyota de vreo 15 ani, cred că e veche. Ghenadi acum așa lua mașină, el e cel mai bengos, el cred că are un Duster. Polițiștii pe care tu îi filmezi au studii, sunt deștepți, competenți, au un loc de muncă și sunt respectați. Tu ești în pielii care n-ai realizat nimic în viață. Polițiștii cei dacă au studii și sunt deștepți, de ce fac abuzuri și ilegalități și spun tâmpenii de care râde toată lumea? Ia vezi clipul de pe Brega 2 care are mai mult de 1 milion de afișări într-un an jumătate, da? Cu 2 polițai fără șapcă și care vin, dă-i actele și dacă nu i-am dat actele, ei bine, la revedere. Dar vezi că să te amendăm și nu m-am mai amendat. Niște tontălăi, da? Dacă ești deștept și competent, de ce s-au făcut de râs cu peste 1 milion de afișări pe clipul acela? Și au un loc de muncă, da, asta e muncă, băi, să estorchezi, să bagi frica în oameni, sunt respectați. Am văzut cât de respectați sunt polițiștii peste tot și la 10 august 2018 în Piața Victoriei și în alt fel de incidente cu poliția și cu jandarmeria. Dar înțeleg că ești plătit ca să mă zăderi și eu ar trebui să evit să vorbesc cu amicul, cu azi de fașii. Cu cine mai... Acum văd că numai troli au mai rămas pe aici. Și câți v-a mai răzbat printre troli? Și tănasul ăsta, cred că-s dintr-o... Azi, toți ăștia sunt troli care lucrează în aceeași firmă și care își ridică mingea la fileu ca să mă ducă pe pista pe care sunt ei interesați să mă aducă. N-o să reușiți. Iată și rodul marei școli sovietice. Mama lui Oleg, cadru medical, își trimite fiul pentru tratament la o babă cu descântece, privet de la Kașperovski și Ciumac, care încărcau apă cu energie. Da, cam în perioada aceea era și eram foarte derutat și dezamăgit de încercarea asta lor. Nu știu de ce n-am avut curaj să mă scol și să zic, băi, la revedere și să vin acasă. Cred că am venit și am reproșat mamei acasă că de ce m-a trimis acolo. Dar, na, femeia trebuia să împartă cumva între tradiții, cum e să fii în sat, printre oameni și să te emancipezi atâta încât să respingi tradițiile populare. Acum poate, acum fiind departe de casă își permite, dar acolo între oameni ce e cam greu. Dar eu cred că m-a dus și la medici. M-a dus și la medici să vadă dacă, că aveam pantaloni, eram niște blugi, nu știu ce, și erau rupți aici în partea de jos, să vadă dacă nu m-au vătămat. Deci se pare că m-au trimis la babie după medici, pentru că se gândea că speriat, că se deochet, că nu știu ce. Cum te înțelegi cu primarul din Pepin, ce părere ai? Domnul Benone Ciobanu, stați că vă sun eu înapoi. Vă sun eu înapoi pe Viber pentru că mi-a răspuns pe telefon. Am o problemă, trebuie să mă duc la firmă din Suceava pe numele Helioscar. Un interviu pe tema asta că trebuie să mă duc la lucru. Domn Ciobanu, vă sun acum, dar o să vă informez că eu sunt direct și... Na, pot să înregistrez tot acum discuția. Nu știu dacă ați observat, dar eu sunt direct acum.
Vă convine să vă bag în direct? Domnul Cioban, mă auziți? Da, poate să găsim noi, nu știu, nu contează. Ok, hai, vorbiți, sunteți în direct. Vă aud foarte bine. Sunteți în direct, vorbiți. Care-i jalea? Ce-i cu firma? Cum a scris un mesaj? Firma la Helios Car, care a lucrat până pe 2 februarie, am venit acasă din cursă și apoi m-am oprit, mi-am luat o pauză și, în urma că am contractul de muncă, l-am rezilat cu un acord și acum m-am gândit, am vorbit cu șeful să merg la lucru înapoi, să mă duc, fac curierat. Dar e problema că nu pot intra în Suceava, asta e, nu știu cum, și de făcut. Dar păi carantină la Suceava, nu cred că o să puteți intra. Cereți de la firmă vreun document care să vă permită. Dar curieratul ce, să-l faceți tot în Suceava sau numai luați mașină și după aia nu ieșiți din zona de carantină? Și este din țară, că fac comunitate. Întrebați-i pe ei, trebuie să vorbiți cu ei. Eu am vorbit cu șeful. Ați vorbit cu șeful și ce a zis? Că vină că se poate, da? Că nu știu dacă nu mă lasă poliția, nu știu dacă și de făcut, că de la firmă nu poate să-mi dea, că trebuie refăcut contractul mai întâi ca să-mi dea o adeverință. Deci ce, nu poate să-l trimită prin e-mail cumva, să-l printați contractul sau nu există variante, să vină unul dintre ei să vi-l aducă la postul de control acolo contractul și imediat l-ați semnat și gata, l-ați prezentat la poliție. Deci la marginea județului sau la marginea orașului Suceava, unde e carantina? Cred că e Suceava și suburbiile, da? Nu e foarte departe de centru. Dacă au interes să angajeze șoferul, după aceea luați mașina și plecați. Păi asta, eu zic că îi trebuie de la birou ca să facem contractul mai întâi. Și cum ajung până la birou? Trebuie semnat, trebuie înscris, tot făcut acolo. Nu mă pricep. E o problemă, dar cum au ieșit oamenii cei din sat și s-au dus la aeroportul din Cluj ca să urce în avion și să ducă în Germania, cred că poți să o rezolvi și dumneata cumva. Așa, cred. Am și întrebat și la poliție să vedem ce soluție ar fi ca să poată da. Ok. Asta am să fac. Bine, de asta am cert o părere, am să vedem ce se poate face cumva ca să pot să mă duc la lucru. De acord. Yeah. Sănătate. Mulțumesc, pe seară bună. A fost domnul Benone Ciobanu dintr-un sat din județul Neamț. Ce mai citeam eu comentarii, da? Despre primarul din Pepeni. De ce aș comenta despre primarul din Pepeni? Îl urmăresc și îl salut de la distanță, vorba lui Voltaire, când l-am întrebat în ce relație ești cu Dumnezeu. Ne salutăm de la distanță, așa și eu cu primarul din Pepeni. Ne salutăm de la distanță. Și îl critic când văd că face ceva ilegal, îl laud când văd că face ceva bine. Crezi că se va destrăma Rusia din cauza asta? Din cauza scăderii petrolului la minus 7 dolari? Nu, eu am auzit de 15 dolari, tot la o emisiune de la televizor a spus. Dar puțin mă interesează și nici nu mă pricep. Rusia, da, o să aibă de suferit ca și alte țări care extrag și exportă petrol, dar nu uitați că Rusia trăiește și din gaze și pentru care gaze au contracte pe mulți ani înainte și încă și alte zăcăminte din care trăiește Rusia. Gata. Nu mai citesc comentarii de pe YouTube, mai trec la cele de pe Facebook. La cele de pe Facebook. Apropo de polițiștii cu studii, mi-a adus aminte de polițistul acela din Chișinău, Apostol, parcă,
care se esteriza că ai călcat iarba. Dar el unde stătea? Nu tot pe iarbă? Exact, da, da, da. Polițist cu studii. Nina Gorenco se bucură că mai există așa oameni. Dmitri Losev zice că usat e maladeț și că eu sunt departe de el. Sublinierea drepturilor femeii este nimic mai mult decât sexism. Gheorghe Bujor, nu sunt de acord cu tine. Sexism e când încalci drepturile femeii sau când insiști pe supremația drepturilor bărbaților. Dar când te îngrijorezi de încălcarea, de discriminarea femeilor, atunci crede-mă că nu e deloc sexism și e chiar indicat să te îngrijorezi de încălcarea drepturilor romilor, de încălcarea drepturilor persoanelor LGBT, de încălcarea drepturilor seropozitivelor sau ale migranților. Eu rămân activist de drepturile omului, chiar dacă m-am implicat în politică, și o să insist pe problemele astea. Toți suntem egali în drepturi, femei, bărbați, alb, negru, moldovean, american. Da, dar totuși unii sunt discriminați. Unora le sunt încălcate aceste drepturi. De asta trebuie să vorbim despre abuzuri, despre încălcările drepturilor, ca să oprim abuzurile. Am intrat cam târziu pe net. Se vorbește despre anumite teme sau pur și simplu discuții cu tematici diferite? Da. Spor la muncă. Mulțumesc, Petre Agrab. Oh, și Vitalie mă privește. Când auzi că vorbesc de el, frate, mi-a intrat și el să vadă. Lazar Cristian. În Anglia ne plimbăm așa și totuși poliția nu face un abuz din asta, nu dă amenzi. Guvernul oferă ajutor social pe această perioadă de pandemie. De la noi, guvernul nu prea acordă ajutor social nimănui, se îngrijorează doar de supraviețuirea băncilor. Și iată, oamenii care nu prea au ce mânca sunt dispuși să iasă cu bâta la poartă. Alina Cojucar mi-a trimis și explicații pe chat, dar n-am publicat. N-am publicat. Era deschis chatul și probabil multă lume a văzut ce a scris Alina Cojucar acolo. Eu încă n-am apucat să citesc. Dar mă tem că nu e publică informația și de aceea nu o să o difuzez. Mulțumesc lui Andrei Chertoacă și lui Gheorghe Bobeică pentru încurajare. O, domnul Benoni Ciobanu de mult a scris că vrea să intre în direct. Marin Cristian Marin zice că polițiștii doar în fața băbuțelor care vând pătrunjel la colț de stradă și umflă mușchii și nu-i adevărat, iată, s-au impus și în fața lui Spartacus din Rahova și în fața celor din Hunedoara sau pe unde s-au mai întâmplat abuzuri cu pietre, deci să nu creadă cineva că poate speria poliția cu pietre și mi se pare o cale greșită să contez pe astfel de metode, de altfel am deschis aici și mă gândeam să vă vorbesc și despre asta. L-am văzut, l-am privit azi pe cunoscutul Vasile Sinigur, regele dacilor de la Bubuiecii Chișinăului. Vedeți care și drapelul Daciei și simbolul și buzdugan și tot ce vrei. Vasile Sinigur a delirat azi în direct și ar fi meritat să-l ignor dacă ar fi avut doar 30 de spectatori ca la început, dar el când a început să bată câmpii mai tare și iată să facă spume la gură, avea deja vreo 500-600 de spectatori, deci fenomenul Vasile Sinigur devine periculos, pentru că el mătăhăiește din buzduganul ăsta și, atenție, amenință că va omorî, cum făcea Ștefan cel Mare, trădătorii, după care pomenește cine sunt trădătorii. Maia Sandu, Vladimir Plahotniuc, Igor Dodon, de asta trebuie să se ocupe organele de stat, SIS-ul, fostul KGB de Republica Moldova, procuratura, poliția, dar Vasile nu recunoaște, el nu recunoaște organele de stat și au venit ăștia cu poliția la poarta lui și el a zis că, dar eu nu recunosc citația voastră.
El are dosar penal și pentru că a spart cu buzduganul un geam, o ușă la guvern, la clădirea guvernului. Și încă nimeni nu l-a oprit pe Vasile Sinigur. Și asta mi se pare periculos și iresponsabil din partea organelor de drept, pentru că fenomenul Vasile Sinigur capătă amploare. Uitați-vă, el înjură pe Igor Dodon, nu pentru că ar fi făcut ceva ilegal, ci pentru că ar fi țigan și iată cineva să hlizește, da? Și asta stârnește, alimentează pornirile rasiste din societatea românească, nu doar de acolo, dar și de aici. Eu l-am sfătuit să mai bea apă și mi-au sărit unii în cap. Na, alții făceau haz de faptul că Vasile avea pantaloni rupt și se vedea aici rupt blugii, probabil. Am mâncat prea mult acum la Paști. Și ce am văzut eu? Și iată un comentariu, da? De la unul care probabil cu pseudonim sau poate chiar numele lui real, Gigi Pălimaru. Ia uitați-vă, da? Deci ca să fie în unison cu Vasile Sinigur, pentru că acela au spus că tăți dușmanii, tăți trebuie omorâți ușiși, ia câtă și concluzie. Toți, dar toți ar trebui executați fără drept de apel. Prea multe. Oameni buni, când ajungeți să gândiți astfel, s-a zis cu democrația, s-a zis cu drepturile omului. Dacă se impune o astfel de lege, de justiție stradală sau o lege marțială să-i omoare pe toți, prima victimă poți fi tu. Dacă nu prima, a treia, a 33-a, a 303-a victimă, tu sau frate tu sau maică ta sau cineva din rudele tale, și atunci o să zici, vai, stai că mă tin, că nu-i drept, că e greșit, că stai, unde e greșit, a decis tribunalul, gata, te-a declarat trădător, jos cu el. De asta e periculos și trebuie oprit Vasile Sinigur acum, cât n-a ajuns la fază acută delirul lui. Nu știu cum. Dosar penal, cu amendă, dacă el insistă să mă tăhăiască din buzduganul acela și să vătămeze oamenii, spună viața în pericol sau bunurile publice, poate fi internat și la psihiatrie pentru tratament forțat, pentru că e un pericol public, regele dacilor. Mie îmi pare rău pentru el, suntem de aceeași vârstă, dintr-un an cu mine. Am fost cu el de câteva ori la Comrat, unde are casă și familie. Îl susținam când apăra, eu știu, drepturile majorității de a fi respectată acolo, în Găgăuzia, de exemplu, sau de a se vorbi limba. Dar când a început să bată câmpii în halul ăsta cu haine militare, cu buzuganul și cu amenințarea cu moartea și că pe toți îi vede țigani sau trădători, asta e paranoia periculoasă, social, și sunt nevoit să mă despart de Vasile Sinigur. Dar lasă că nu numai ignorantul, agramatul, neșcolitul Vasile Sinigur e atât de periculos. Uitați-vă că și Constantin Lazar, care e destul de cunoscut, nu văd nicio poză cu el pe aici, se comportă ca un troll, are profil, dar eu îl cunosc, e persoană cunoscută, e persoană vie. Și uitați-vă, ea are ca prieteni tot pe al de Maria Olar, John Onoje, xenofobi cunoscuți. Și care azi a difuzat, iată, acum 9 ore, a difuzat, de regulă publică, chestii interesante. Îmi place că e și anticler, chiar dacă a fost în echipa aceea care apăra biserica pravoslavnică, ortodoxă, română în Republica Moldova. Dar azi a publicat o chestie toxică, mincinoasă, manipulatoare, de pe un blog, da? Vedeți, e wordpress.com, nemernicia sistemului. Vă dați seama că acolo e publicat numai textul ăsta sau încă vreo 2-3 texte, special creat în laboratoarele de troli ai Kremlinului, ca să isterizeze populația, ca să bage zâzanie și ură interietnică. Pentru că uitați-vă în titlu, țigani de elită, virgulă, polițiști și jandarmi, punct. Eșecul nevăzut al unei clase politice imbecilizate. Da? Uitați-vă ce termeni, ce titluri. Nu se scrie în presă așa ceva. Orban, Dorelu, politici autohtone. Deci e clar,
fie un troll de la fabrica PSD-ului, fie un troll chiar de al Kremlinului. Și nu n-ar fi de mirare să fie de pe aceeași stradă, da? Cum stă PSD-ul pe stradă cu ambasada Federației Ruse, la fel poate să fie din birouri alăturate din aceeași fabrică de troli, și trolii PSD-ști și trolii Kremlinului. Și omul folosește, în blogul ăsta folosește o poză de care e plin internetul și care e clar nu e cu romi și nu e cu poliția română sau cu jandarmeria română. Cu un migrant, probabil, poate din cei din Turcia, care se pișă în direcția polițiștilor lor, sau cu cei din Grecia, sau poate temiri din ce țară occidentală. Și i-am semnalat intelectualului Constantin Lazar, că vezi că e manipulare, mesajul e rasist tipic. Mi-a sărit și el în cap, mi-au sărit și alții în cap pe profilul lui Constantin Lazar și nu i-a convins nici argumentul meu că sunt simptome foarte clare de troll. Le-am pus și link la dezvăluirea mea recentă că o grămadă de oameni, 13.000 de oameni s-au prins la provocarea unui troll PSD sau kremlinesc. Nu îi interesează, ei insistă să împrăștie ură și dispreț la adresa romilor. Iată, chiar Constantin Lazar face concluzia, sunt un pericol social. De ce ar fi o etnie întreagă, printre care sunt și intelectuali mai rasați chiar decât Constantin Lazar, că au masterate, doctorate, terminate, sunt medici, profesori, tot ce vrei romii. De ce ar fi un pericol social toată etnia romă și nu câțiva indivizi ca de exemplu Spartacus din Rahova sau alții responsabili, cei din Țăndărei, câțiva penali pentru care și justiția românească e complice și responsabilă pentru că i-a lăsat și cu arme și cu fără de legi. Deci de ce să fie un pericol social o etnie marginală de care și-a bătut joc majoritatea chiar acum 80 de ani prin Holocaustul romilor sau cum se mai numește el, Romacaust, sau 500 de ani la rând i-a ținut robi. De ce ar fi un pericol social această etnie marginalizată și nu întreaga clasă politică care n-a rezolvat problemele de diferențe sociale între majoritatea romilor și majoritatea neromă din România? Se pare că Constantin Lazar crede că eu îl provoc, când de fapt el e un provocator nesimțit care difuzează vome, borâturi făcute de fabricile trolilor, troli care sunt plătiți să stârnească zâzanie, inclusiv zâzanie interetnică aici în Occident, și să creadă lumea că Europa, NATO nu sunt viabile și că mai bune sunt metodele Erdogan, Putin, Trump și ce alte metode mai vreți voi. Dragilor și dragilor, mi-ajunge. Am vorbit cam mult pentru seara asta. O să mai citesc comentarii, o să mai pomenesc patronii și patroanele, dar acum am terminat de băut și deja nu mai am puteri. Credeți-mă că e solicitant consumator de energie să vorbește asta și oricum e deja aproape ora 10 și n-aș vrea să-mi deranjez vecinii pentru că stau la bloc și legile despre liniștea publică sunt obligatorii pentru toți, inclusiv pentru blogeri. Like, share, vă rog, abonați-vă! Deveniți patroni sau trimiteți donații prin PayPal. O să bag acuși în descrierea acestui video posibilități de a mă susține financiar dacă credeți că fac o treabă bună și că e necesar să continui în felul ăsta și nu mă trimiteți și voi pe șantier să lucrez sau să iau geanta și să fac livrări cu bicicleta. Noroc!